Într-un orășel mic ca Maycop, copiii sunt adesea curioși și inventivi. Scout, Gem și prietenul lor, Dill, sunt fascinați de casa vecinului lor retras, Bo Radley. Bo este un personaj misterios despre care circulă multe povești terifiante. Nimeni nu l-a văzut de ani de zile și copiii se întreabă mereu cum arată și ce se întâmplă în casa lui. Copiii încep să-și facă planuri pentru a-l face pe Bo să iasă din casă. Într-o zi ei decid să lase un bilet pe fereastră, dar încercarea lor eșuează când Atticus, tatăl lui Scout și Gem, îi prinde și le spune să nu mai deranjeze casa Radley. În ciuda avertismentului, copiii continuă să se apropie de misteriosul Bo, simțind că sunt atrași de acest personaj enigmatic. Deși Bo nu se arată, el comunică în felul lui, lăsând mici cadouri pentru copii în trunchiul unui copac. Curiozitatea lui Scout și Gem față de Bo Radley continuă să crească pe măsură ce găsesc tot mai multe daruri mici în trunchiul copacului din fața casei Radley. Printre aceste daruri se numără două figurine de săpun care îi înfățișează pe Scout și Gem, o cutie de gumă de mestecat, o medalie de la o competiție de școală și un ceas vechi cu lanț. Scout și Gem încep să-și dea seama că aceste daruri sunt lăsate special pentru ei, iar misterul devine din ce în ce mai profund. Într-o zi, cei doi frați decid să lase și ei un mesaj în truncul copacului pentru a-și arăta recunoștința, însă când se întorc a doua zi, descoperă că gaura din copac a fost cimentată de Nathan Radley, fratele lui Bo, care le spune că a făcut asta pentru că arborele era bolnav. Scout și Gem sunt dezamăgiți și confuzi, întrebându-se dacă vor mai primi vreodată daruri de la Bo. Într-o noapte rece de iarnă, orașul Maycop este lovit de o furtună de zăpadă, iar copiii sunt încântați să construiască un om de zăpadă. În acea noapte, casa lui Miss Naudi, o vecină amabilă, ia foc. În timpul haosului, Atticus îi instruiește pe Scout și Gem să stea departe de casă, pe trotuarul din față, în timp ce el ajută la salvarea locuitorilor din casa lui Miss Naudi. După ce focul este stins, Scout realizează că cineva i-a pus o pătură pe umeri pentru a o proteja de frig. Atunci când întreabă cine a făcut asta, Atticus îi spune că trebuie să fi fost Bo Radley. Scout este uluită și îngrozită în același timp, realizând că Bo a fost atât de aproape de ea fără ca ea să știe. Deși copiii nu mai primesc daruri din copac, ei nu încetează să se gândească la Bo și la misterul care îi înconjoară. Într-o noapte de vară, Gem și Dill decid să se aventureze din nou spre casa Radley pentru a încerca să arunce o privire prin fereastră. Scout, deși inițial înfricoșată, îi urmează, în timp ce încearcă să vadă ceva. Nathan și Radley îi surprinde și trage un foc de armă în aer pentru a-i speria. În fuga lor disperată, Gem își pierde pantalonii, care rămân agățați pe gardul casei Radley. Mai târziu în acea noapte, Gem se întoarce pentru a-și recupera pantalonii și descoperă că aceștia au fost reparați și lăsați pe gard, ca și cum cineva ar fi știut că se va întoarce după ei. Acest incident doar sporește misterul în jurul lui Bo Radley. Copiii încep să-și dea seama că Bo nu este monstrul periculos pe care și l-au imaginat, ci e un om singuratic și timid care de fapt are grijă de ei într-un mod tăcut și discret. Misterul lui Bo Radley atinge punctul culminat la sfârșitul romanului, când Bo îi salvează pe Scout și Gem de atacul lui Bob Evil. Această acțiune eroică dezvăluie adevărata natură a lui Bo, un protector tăcut care, deși înfricoșător la început, este de fapt un prieten fidel. Întreaga experiență o ajută pe Scout să înțeleagă profund lecția de empatie și înțelegere pe care Atticus a încercat să le-o preda. În final, Scout își dă seama că Bo a fost mereu prezent, pregând asupra lor și că poveștile înfricoșătoare despre el nu au fost decât rodul fricii și al neînțelegerii.